Hotărâtă, nu. Hotărâtă. Cine ai treabă, Florin? Cu săracul, ce faci cu Flore, cu cine ai treabă? Cu săracul? Cine e ăla? Ăsta e, nu? Dă-te de capă. Care-i dracu ăla, Florin? Dom'le, spui ce vorbești. Spune-mă care-i dracu ăla. Tu! Eu? E că mă filmează. Eu dracu. Hă? Are ea un dracu. Vezi că te vezi la televizor, amu? Hă? Că mă murgi. Ce? Vezi că... Vrei să te vezi la televizor? Hai măi, Florin, joți-o leacă. Hai să dau drumul mai tare la muzică. Să văd, știi juca? Nu știi, hă? Nu-i bună piesa asta! Hai că punem alta! Am plecat, iar să Stai, leacă, mă, mai joc o leacă! Nu mai joci! Mai joc o leacă!